Să rămână tanti. Tanti, poate la piață. Aici ești la dentist, nu vorbești cu orice țață. Vă rog să mă scuzați, cred că am zis din reflex. Hai, spune, ce te doare? Îmi crește un dinte circumflex. Pare complicat, nu știu dacă mă descurc. Dar îmi chem o colegă să te pună ea la punct. Pe oricine o chema să nu fie ea brunetă, să n-aibă tatuaje și să zică: Da, bulemo! nu pot să cred așa ceva. Bre, ce faci aici? Ce să fac? Îți fac datura. Ești mata dentist? Acu sunt, hai cască gura. Ce vezi, bre, acolo? Ce să văd? E sărăcie. Adică e de rău? N-ai deloc ca urfăție. Bre, tu ești întreagă, am un dinte, crește prost. Crește ca stăpânul, trebuie să-l scoatem pe bengos. Lasă-mă, bre, în pace, matale, nu scoți nimic. Te nu stai cu minte, te înțep, atât îți zic. Bre, te rog frumos, ai mata milă de mine. Stai liniștit, nepoate. Vrei să-ți spun un secret? Eu pentru extracții sunt ca Bruce Lee în concert. Bre, Bruce Lee nu cânta! Așto muy că da to kek te exales Maradona. Muy pari.